bine v-am găsit la un nou episod. Mi-am instalat o mapă. O e foarte tare. Să spun eu, uitați, e de parcurs. Deci, e așa. Până acolo. Și da, hai să vedem dacă reușim să facem tot parcursul într-o zi sau nu știu. Hai să vedem. Fail. Opa. De ce am sărit atât? Da, fac. Bun, și nu uitați, dacă mai vreți episoade, să apăsați și butonul de like pentru că mă ajută foarte mult. Nu pot să-l fac pe fucking. Nu știu, mă duc pe lângă cum să parcur nu fac. Nu s-a chinuit atât de mult. Vedeți că arată foarte frumos. Dar știu, e foarte. Adică că e foarte greu să-l faci. Uitați-vă și voi cât de mare. Fucking hell! What? Shit. Da, după cum spun. Trebuie să start neapărat. Nice. Aici o să punem mai repede la 5-a. Și dacă mă ce se întâmplă? Că de la început. Trebuie să pun pe aici. Da, asta. Oricum, cred că o să merg. Foarte greu parcurul ăsta. Gândiți-vă că oricum, nu știu. Adică dacă n-ar fi astea și nu știu, ar fi niște cuburi normale, ar fi mai ușor, gândiți-vă că asta vă un pic mult. Aici punem un spawn. Așa. Că nu îmi las mult pentru că serios. De ce nu mergem la și poate unul dintre voi sunteți mai buni, eu nu vreau să spun că
chestia asta, dar trebuie, nu știu, trebuie și niște spawn point-uri, pentru că așa nu cred că o să ajungem nicăieri. Că dacă sunt eu, nu o să ajungem nicăieri. Hai mă. Frate. Bun. Mai să facem o scăriță. Ceva de genul. Poate. Hai să nu mor, pentru că oricum nu mai am puțină viață. Și așa că vă întrebați, din una puteți să dați niște comenzi. Da. Mai repede. Uitați-vă și voi să stau, ca să-ți fac puntes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 17, 19, 20. Da. Așa e numărul, da? Ce știți? A, cred că... Și... Nu cred. Și... Cum să trec de la? Spune și mie, uitați-vă și... Ajung acolo, mă nimerește, ce să... Uitați-vă și... N-am... Checkpoint. Uitați-vă, ce să-i fac? Uită-te! Deci, n-am ce să de fac. Deci, practic, sunt... Care? N-am... Da, ăsta. N-am ce să le fac, credeți? Singura să-i să fac chiar. Și știu că am murit, am murit. De ce nu? Dar n-am ce face în scheletru. Din start. Oricum, hai cu posibil săritura aceasta. Chiar foarte posibilă. Nice. Și am trecut la nivelul următor. Parcă ăsta e finalul. Hai să vedem. Nu știu, pentru că nu te rog easy. Deci hai să ne ducem. O să... Da, și mi-am schimbat numele după cum vedeți. Mai... Cum știați voi că mă cheamă. Hai să mai facem o dată parcurul ăsta, facem parcurul ăsta. Nu cred. Pune-te, mă. Stai că nu. Deci pe parcurul ăsta îl distrugem pentru că, nu știu, mă dă acolo și vreau să scap. Nu vreau să pierd mult în video, doar să... Ok, deci... Ne dăm aici la settings.
vedeți. Na, astea o să facă tele. Oi, deci am sărit. Fac. Da, și cred că o să fac partea asta în următorul episod, pentru că, da, sunt 11 minute. Nu știu, mă enervează câteodată. Aici, da? Scor aici, ca să fii și voi. Hai 5, da? Ok, deci acolo sunt 5. Dacă ajungem până acolo, ar fi ok. What the fuck? Hai, că nu mai într-un parcurs. Nu lucrăm toate mapele la care s-au lucrat mai multe, să aibă. Cred că la Steve-ul ăla s-a lucrat cel mai mult. Altfel, ceva nu trebuie. Deci aici, punem, hai să sărim acolo. Nu! Hai, frate! Aici. O să fiu calmus. Fraților, mă enervează. Deci, îmi vine să-l sparg acum. Îmi vine. What? Nervează! Deci aici spunem spawn point. Stai. Gata. Hai. 4, 5 și aici spawn point. Și cam atât și cu acest episod. Deci nu cred. Am pus spawn point-ul. Fuck. Da. Logică. Logică, frați. Logică. Desigur că nu pot. Ba da, pot. Numai că nu știu ce are. Mamă, și mă enervează atât de mult. E zice obstrucții. Dar lasă-mă, frate, că eram aici. Opa. Opa, am murit. Deci, am atât și cu acest episod. Eu am fost Tavi, nu uitați de like, share și subscribe dacă mai aveți episoade de cum mă... Pa, pa!